Important să ne binecuvântăm unii pe alții. It's so important for us to bless one another. Binecuvântarea rostită cu gura noastră Blessing spoken with our mouth este foarte puternică. is very powerful. Haideți să deschidem în cartea Geneza, în capitolul 22. Let's open up together in Genesis chapter Și vom 22. continua și în această seară să vorbim despre încurajare pentru cei care sunt în slujire. We're going to continue speaking this evening about encouragement for those who are in ministry. Să ne rugăm împreună. Let's pray together. Tată, luminează-ne. Father, give us light. Deschide-ne inima. Open our hearts. Deschide-ne înțelegerea. Open our understanding. Ajută-ne, Duhule Sfânt. Help us, Holy Dă-ne Spirit. putere care vine de sus. Give us power that comes from Îmbracă above. biserica ta în putere. Clothe your church in power. Dă bisericii viziune. Give your church vision. Vorbește-ne în această seară. Speak to us here this Și de evening. asemenea ne rugăm să vorbești acelora care vor asculta pe urmă acest mesaj. And we also pray that you will bless those who will listen to this message later Și on. încurajare de sus să vină peste fiecare suflet. Let encouragement from above come to every single În numele soul. Domnului Isus. In the name of the Lord Jesus. Amin. Amen. Geneza, capitolul 22. Genesis 22. O să citesc aici de la versetul 7. I'll read here starting in verse 7. Și Isaac a vorbit tatălui său Avram și a zis: Tatăl meu. Și el a spus: Iată-mă, fiul meu. Și Isaac a spus: Iată focul și lemnele. Dar unde este mielul pentru arderea de tot? And Isaac spoke unto Abraham his father and said, My father. And he said, Here I am, my son. And he said, Behold, the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering? Fiul meu, a răspuns Avram, Dumnezeu însuși va purta de grijă de mielul pentru arderea de tot. Și au mers amândoi împreună înainte. Abraham said, My son, God will provide himself a lamb for a burnt offering. So they went both of them together. Avram se află aici într-o situație imposibilă. Abraham finds himself here in an impossible Nimeni situation. în istoria omenirii nu s-a mai confruntat cu așa ceva. No one in the history of all mankind had ever faced something like Un om this. care aștepta zeci de ani să aibă un copil. A man who had waited for dozens of years to be able to have a Dumnezeu child. îi cere lui să-și aducă acum copilul ca și jertfă. God now is asking him to bring his child as a Și vreau în sacrifice. primul rând să ne uităm la Avram ca și un om ce este în autoritate. I want us first to look at Abraham as a man who is in authority. El are autoritate ca și soț în acea familie. He has authority also as a husband in that Are family. autoritate ca și tată al acelui copil. But he also has authority as the father of that child. Autoritate ca și un om care are sute de oameni în acel moment, dacă nu mai mult, sub el, în casa lui de slujitori. A man who had authority as one over hundreds of people who were servants in his Și household. de asemenea Avram este un patriarh, Abraham is also a patriarch. este un om spiritual, He is a spiritual man. un om care ajuta pe alții în acel timp să-L cunoască pe Dumnezeu. A man who helped others during that time to get to know God. Familia lui, slujitorii lui, His family, his un servants. om care are întâlniri neobișnuite cu Dumnezeu, reale, personale. A man who had real, unusual, powerful encounters with God. Un om care se roagă lui Dumnezeu și mijlocește. A man who prays and intercedes to God. Un om cu care Dumnezeu vorbește. A man with whom God Și la care speaks. Dumnezeu îi spune planuri pe care El le are. A man with whom God shares plans that he Cu has. privire la alți oameni, cu privire la diferite cetăți, chiar și la lumea întreagă. Concerning other people, other cities, even the whole world. Deci Avram este un lider. Abraham's a leader. Și el este în acest moment un lider aflat într-o situație imposibilă. He is a leader at this moment, finding himself in an impossible situation. Extrem de dificilă. Very difficult. Răspunsul lui, reacția lui His response, his reaction e extrem de importantă. is extremely Modul în important. care el urma să facă față acestei situații The way that he was going to be able to handle this urma să situation influențeze pe soția lui, would influence his wife, pe copilul lui, his child, slujitorii care au mers cu ei pe drum, the servants who had gone with them on the slujitorii road, care erau acasă, the servants who had been left back behind at home, oameni care îl cunoșteau pe el și despre el. people who knew him and knew about Să nu him. uităm că el era respectat în mijlocul altor împărați.
Don't forget that he was also respected amongst other Că kings. împărații filistenilor îl onorau pe el. The kings of the Philistines, for example, honor him. El ca și lider He is a leader, se află într-un impas. finds himself at a A crossroads. dat de o problemă. He is facing a problem. Și există probleme de multe feluri. There are many different types of Sunt probleme problems. mici There are small și problems. sunt probleme mari. There are big problems. Când ești copil, When you are a child, probleme care tu le ai, the problems that you have, micuțe, even the small ones, nu mă lasă să mă joc cu jucăria lui. he's not allowing me to play with his toy. Ți se par în acel moment foarte mari. Those problems seem to you in that moment like they are very Ți se big. par absolut copleșitoare. They are overwhelming. Sunt foarte grele. They're really hard. Produc lacrimi pe fața ta. They even cause you to have tears flowing down Aduc your durere face. în sufletul tău. You start having pain in your soul. Rupe relații uneori de prietenie. You can even break off relationships, friendships. Dar noi ne uităm la acea problemă a acelui copil astăzi We can look at the problem that a child might have today, și noi toți care suntem aici putem să zicem, aia e o problemă mică. and all of us who are here today can say that's a small problem. Există probleme un pic mai mari decât aia în viață. There are problems a little bit bigger than that Și in cred life. că în viață, cu cât mai mult treci prin viață, I believe that in life, as more time goes by in life, și cred că cu cât mai multă autoritate ai în diferite nivele de viață, and also as you have more authority in different areas of life, problemele mici small problems și problemele mari and big problems devin mai clare un pic. become more clear some. Începi să înțelegi mai mult ce e o problemă adevărată. You can start to realize what a real problem is. Avram are o problemă, cred, adevărată. Abraham had, I believe, a real O problem, problemă dificilă. a difficult problem. Nu mai existase până atunci un miracol al învierii. There had never been a miracle of resurrection up until that point. Și lui se cere să aducă jertfă copilul pe care îl iubea. And it is asked of him to bring the child that he loves as a sacrifice. El zice, fiul meu, He says, my son, Dumnezeu însuși va purta de grijă. God himself will provide. M-am gândit la ce credință a avut Avram. I was thinking about what faith Și Abraham vreau had. să vorbesc în seara asta un pic despre credință și încurajare. I want to share with you some here this evening about faith and encouragement. Orice om în slujire Any person in are ministry nevoie de credință. needs to have faith. Noi avem nevoie de credință. We need to have faith. Să zicem, Dumnezeu însuși va purta de grijă. Say, God himself will provide. Aceasta să fie mentalitatea noastră ca și slujitori, May that be our mentality as servants, ca și părinți, as ca parents, și oameni la lucru, as those who are working, those in ca ministry, și oameni, elevi, studenți la școală. those who are high school students or college Dumnezeu students. însuși va purta de grijă. God himself will provide. Yahweh Ire, Jehovah Jireh. Dumnezeu se îngrijește. The Lord will provide. Și El zice, va purta de grijă. And he says he will provide. Acum este un nume al lui Dumnezeu care se află pentru prima dată aici în Biblie. That is a name of God that is first found in the Bible here. Într-un moment dificil din viața lui, In a difficult moment in his life, în loc să se plângă, instead of în complaining, loc să fie deprimat, instead of getting depressed, descurajat, discouraged, dezamăgit, disappointed, el are o revelație nouă despre Dumnezeu, he instead has a new revelation about God, despre măreția lui Dumnezeu, about the greatness of despre God, ce poate Dumnezeu să facă. about what God can În do. fața imposibilului, When facing the noi impossible, putem să avem revelații despre Domnul. we can have revelations about the Lord. Cartea Evrei, capitolul 11, Hebrews cred 11, că în versetul 19, I believe it's in verse spune 19. că Avram a crezut că Dumnezeu îl poate învia dintre cei morți.
says that Abraham believed that God can even raise him from the A dead. crezut ceva despre Dumnezeu ce Dumnezeu încă nu făcuse în istoria omenirii. He believed something about God that God had not yet done in the history of Și mankind. el s-a încurajat pe el. It was A encouraged. fost încurajat. He was encouraged. Vreau să mă uit un pic la Psalmul 3. I want us to look some at Psalm 3. Aseară îmi citeam Psalmul 3 și am zis să vă spun, să vi-l citesc și vouă. I was reading Psalm 3 last night and I said I have to read it to you also. David scrie acest psalm. David wrote this Și psalm. Doamne, ce mulți sunt vrăjmașii mei. He says, Lord, I have so many enemies. Ce mulțime se ridică împotriva mea. There are multitudes who have risen up against Cât me. de mulți vorbesc rău despre mine. There are so many speaking against me. Dar Tu, Doamne, But you, O Tu Lord, ești scut în jurul meu. are a shield round about me, Tu ești slava mea și cel care mi înalți capul. my glory and the lifter of my Deci în head. momentul unei probleme mari, In a moment when there's a big când el problem, era atacat, when he was attacked, el îl vede pe Dumnezeu ca și un scut. he sees God as being like a Și shield. când oamenii îl vorbesc de rău, When people speak evil îl about vede him, pe Dumnezeu că îi dă favoare și îl înalță. he sees God giving him favor and lifting him up. Și răspunsul nostru la probleme The response that we have to e problems foarte important. is very Pentru că important. în fața problemelor, When facing problems, noi putem să avem revelații despre Dumnezeu. we can have revelations about Și să God. ne încurajăm cu acea revelație. To be encouraged by Și those să trăim în revelations. realitatea acelei revelații. To live in the reality of those revelations. Orice om are probleme. Any person faces Astăzi tu ai avut problems. lucruri de rezolvat. Today you had things that you had to take care of. Luni noi am avut o zi foarte interesantă. On Monday we had a very interesting day. De dimineața până seara de rezolvat From lucruri. morning till evening we had Și to be taking care Încă of sunt things. lucruri așa în aer, unele dintre ele. Some of those things are still kind of left in the air. Dar în aer știu că sunt ținute de mâinile lui Dumnezeu. But those things that are left in the air, I know are being held up by the hands of Că eu God. nu le las doar în aer. I'm not just leaving them there in the air. Așa să le ignor. I'm not ignoring Eu le them. pun în mâinile lui. I put them in His Că hands. Domnul are o soluție. That the Lord has a Are solution. o cale de ieșire. The Lord has a way of El escape. are un plan. He has a plan. Gândiți-vă la Avram. Think about Abraham. Cum i-a venit în minte lucrul acela? How Dumnezeu se va îngriji. How did this thought come to his mind? The Lord will provide. Umblarea noastră zilnică cu Dumnezeu Our daily walk with ne God va zidi pe noi will cause us to be și în built up. momentul în care apare o situație dificilă, o When problemă, a difficult situation arises, a problem, noi vom putea să declarăm adevărul lui we Dumnezeu. will be able to declare the truth about God. Și Dumnezeu, într-adevăr, acolo într-un tufiș, a pus deja un berbec And pentru jertfă. it's true that God caused there already to be put a ram there caught in the thicket. Când Avram a urcat pe munte, When Abraham climbed up on the mountain, n-a auzit be. he didn't hear a sound of bah. Când a urcat pe munte When he climbed up on the și a făcut mountain, altarul, when he built an altar, n-a auzit be. he didn't hear the bah. Când l-a pus pe Isaac pe altar When he put Isaac on the altar, și a pus fiul de jertfă, when he laid down his son as a n-a auzit sacrifice, be. he didn't hear the bah. Știți, un berbec în tufiș face be. Usually, a ram caught in a thicket will be making that noise. Vă spun că știu cum sunt oile când îți prinse în tufiș. I'm telling you, I know Fac how zgomot. sheep are when they are caught in a bush. They'll make noise. Când Avram a luat cuțitul, When Abraham took the knife in his hand, n-a auzit be. he didn't hear the bah yet. E când Dumnezeu a vorbit lui It was when God spoke to him și a zis, știu că mă asculți. and said, I know that you will obey me. Când Dumnezeu a aprobat umblarea, ascultarea lui Avram, When God approved Abraham's walk, his obedience, eu cred că atunci a fost creat berbecul, that's when the ram was created there, în ultimul moment. right at the last Dar second. era deja în inima și în planul lui Dumnezeu. It was already in the plan and heart of God.
Și poate că era acolo, Maybe it was already dar there, era un berbec mut. but it was a mute ram. Sau poate că era acolo, Maybe it was there, dar Avram a fost așa de concentrat la un singur lucru că nu a auzit și nu a văzut nimic. that Abraham was so focused and concentrated just on one thing that he didn't see or hear anything else. Dar ascultarea lui His obedience l-a poziționat în mijlocul soluției. positioned him right in the middle of the Ca solution el să aibă o soluție. so that he would have a solution. M-am gândit I la Neemia, About Nehemiah. pentru că am vorbit recent și despre Neemia la aceste întâlniri. We shared recently about Nehemiah here also at these Și meetings. vreau să vă citesc câteva lucruri la care m-am gândit în ce privește la Neemia. I want to read to you a few things that I thought about concerning Și ce Nehemiah el a avut de a face. and things that he faced. Când te apuci de un lucru, When you start to do something, ai viziune, you have vision, ai plan, you have a plan, poate ai și resurse, maybe you have poate resources parte din ele, or a part of the și începi în resources, credință. and you start by faith. Cum procesul de la început până la sfârșit poate să fie foarte dificil. The process from the beginning to the end can be very Și difficult. Neemia ca și lider, Nehemiah as a leader, ca și om în slujire, as a person in ministry, a avut de a face cu batjocură, faced being mocked cu acuzații și bârfe, with accusations and gossip, intimidare, intimidation, minciuni despre el, lies spoken about atacuri him, fizice, physical attacks, oameni descurajați, people who are discouraged, oameni care profitau financiar în timp ce se construia zidul, people who were taking advantage financially as they were building the wall, compromisul unora, compromised in some, acte, documente oficiale documents, official acts, care au devenit și mai grave, official paperwork. care au fost și mai grave și în timpul lui Ezra. That was even worse during the time of Ezra. El a trebuit să se ocupe fizic, să muncească fizic, cot la cot cu oamenii, He needed to work physically, shoulder to shoulder with the o people. muncă fizică extrem de grea și de solicitantă. Physical labor that was very difficult and demanding. I-a lipsit somnul, He had to go without sleep. nu dormeau cu haine pe ei, de multe ori nu avea nici măcar timpul să schimbe hainele. They kept the same clothes on them when they would go to bed. They didn't even have time to I-a change. lipsit timpurile de respiro între. He didn't have any time to even take a breath between doing different things. A trebuit să coordoneze muncitorii, He needed to coordinate different workers, liderii administrativi, administrative leaders, lideri spirituali, spiritual leaders, să aducă o restaurare spirituală to bring spiritual în restoration cuvânt, post și rugăciune, in fasting, prayer, and the în word, timp ce se ocupa și de oameni săraci și de alte familii. as he was also taking care of the poor and other families. Am obosit doar scriind ce făcea Neemia. I got tired just writing down what Nehemiah had to do. Astea se întâmplau în același timp. All of that was going on at the same time. Un lider creștin A Christian leader este un om care are credință, is a person who has faith, nădejde who has hope și dragoste. and love. E un om care are o minte transformată, It's a person that has a transformed o mind, minte a credinței. a mind that is a faith-filled mind. Credință cu privire la acea slujire, Faith concerning that ministry, la lucru, concerning work, la situații cu care se confruntă zilnic, concerning different situations that are faced daily, la oameni cu care lucrează, concerning people with whom that leader is la working, familia lui proprie de acasă also concerning his own family, his și own home. credință și cu privire la viitor. Faith also for the future. Cu alte cuvinte, In other words, în slujire, in ministry, pentru a rămâne încurajați, to be able to stay encouraged, mărește-ne credința, Doamne. Lord, increase our faith. Avem nevoie de credință. We need faith. Filipeni, capitolul 1, In Philippians chapter 1, și vom merge un pic înspre Pavel,
Now we're going to start talking some Să about vedem ce Paul vorbește el referitor la acest domeniu. to see what he had to say concerning this area. El zice în versetul 6. He says in verse 6, Sunt încredințat că acela care a început în voi o bună lucrare o va duce la capăt până în ziua lui Iisus Hristos. I am confident of this very thing, that he who has begun a good work in you will perform it until the day of Jesus lucrezi cu Christ. oamenii. When you work with Trebuie people, să ai acest adevăr în tine. you must have this truth in Doamne, you. eu îți convins Lord, I am că confident ce ai început în viața acestui om that what you started in the life of this o vei person, duce la bun sfârșit. you are going to finish it. Trebuie să spui ție acest lucru You must say that to yourself. și să zici, Doamne, sunt încredințat că ce ai început în mine vei duce la capăt. And you need to say, Lord, I'm also confident that what you've begun in me, you'll finish it all the way to the end. În versetul 19, tot în capitolul 1. Haideți să vedem un pic mentalitatea lui Pavel ca și lider creștin. Looking at verse 19 in the same chapter, let's look at the mentality that Paul had as a leader, Cum gândea Christian el leader. ca și lider? How did he think as a leader? Zice în versetul 19. Verse 19. Că știu că lucrul acesta se va întoarce spre mântuirea mea prin rugăciunile voastre și prin ajutorul Duhului lui Iisus Hristos. For I know that this will turn to my salvation through your prayer and the supply of the Spirit of Jesus Christ. Și când el scrie cartea Filipeni, e în închisoare. When he's writing the book of Philippians, he's in prison. Și are tot felul de probleme, chiar și cu creștinii, deși e arestat de romani. He had problems with even other Christians, although he was arrested by the Romans. Dar erau creștini care predicau pe Iisus Hristos din duh de ceartă, doar așa, să se certe cu unul și cu altul în discuții. There was some Christians who were just preaching out of a spirit of conflict. They were just sharing because they wanted to have fights with other Christians. Și zic că unii mai aduc încă un necaz pe lângă lanțurile ce le are. And he said that they're causing me yet even more suffering besides the chains that he was in. Asta e situația, da? That's the Și el situation. zice, eu știu But he says, I know că lucrul acesta that this se va întoarce will turn spre around mântuirea mea, for spre my scăparea salvation, mea, for me being set prin free rugăciunile voastre through your și prayers ajutorul Duhului Sfânt. and the help of the Holy Și Spirit. pe urmă zice, mă aștept și nădăjduiesc cu tărie că nu voi fi dat de rușine cu nimic, ci că acum, ca totdeauna, Hristos va fi preamărit cu îndrăzneală în trupul meu, fie prin viață, fie prin moarte. According to my earnest expectation and my hope that in nothing I will be ashamed, but that with all boldness as always, so now also Christ will be magnified in my body, whether it be by life or by death. Odată zice, eu știu, He says, I și know. credința e o cunoaștere, Faith is a knowing. și pe urmă zice, mă aștept. And then he also says, I am Și expecting. credința trăiește în așteptarea lucrurilor bune. Faith is resting in the expectation of good things. A lucrurilor lui Dumnezeu, The things of God, a mâinii lui Dumnezeu, the hands a of God, ajutorului ce vine de la Dumnezeu, the help that comes a from God, soluțiilor care vin de la El. solutions that come from Așa Him. este credința. That's what faith is. Același lucru El spune, știm în Romani, în capitolul 8. He says something similar we know in Romans chapter Știe 8. cineva să-mi zică despre ce vorbesc? Does anyone know what I'm going to share from there? Că am zis că știu că lucrul ăsta se întoarce. When he says, I know that this will turn Versetul around. 28. Verse 28. Dar știm And we că know toate lucrurile that all things lucrează împreună work spre together binele celor ce iubesc pe Dumnezeu, for the good of those that love al God, celor ce sunt chemați după planul Său. to them who are called according to His Câți purpose. de aici îl iubiți pe Domnul? How many of you here love God? Atunci toate lucrurile Then all things se vor întoarce are going to turn around pentru binele tău. for your good. Asta e adevărul. That's the truth. Toate lucrurile All se vor things întoarce. are going to turn Știți around. de câte ori eu spun lucrul ăsta? Do you know how many times I've De said foarte that? multe ori.
Many Lucrul times. ăsta This thing se va întoarce înspre binele meu. is going to turn around for my good. Va fi o întoarcere aici. There's going to be a turnaround. Eu am Here. o chemare de la Dumnezeu. I have a calling from Dumnezeu are God. un plan cu viața mea. God has a plan for my Asta e life. mentalitatea lui Pavel. That is the mentality Așa of gândește Paul. el. This is how he thinks. Așa vede el lucrurile. This is how he sees things. El, care n-a cruțat pe însuși Fiul Său, He who did not withhold his very own cu son, cât nu ne va da El mai mult toate lucrurile? how much more will he give us all other things? Ce ne poate despărți pe noi de dragostea lui What can Hristos? separate us from the love of Christ? Nimic. Nothing. În toate acestea, In all these noi things, suntem mai mult decât we are biruitori more than conquerors prin acela care ne-a iubit. through him who loved us. În toate astea, In all these eu things, nu mă văd un om învins. I do not see myself as being a defeated Mă văd un person. om care a biruit. I see myself În as a toate person who lucrurile, will overcome in all eu things. văd soluții. I see solutions in Soluții everything. pe care Dumnezeu le aduce. Solutions that God brings. Soluții care vin de la El. Solutions that come from În Him. toate lucrurile. In all things. În capitolul 12, 2 Corinteni, In 2 Corinthians 12, el zice că are un țepuș în carne. he talks about the thorn in the flesh. Are o problemă. He has a Și problem. nu poate să scape de problema asta. And he can't get rid of that problem. Are sens să dezvoltăm subiectul țepușului în seara asta? It wouldn't make any sense for us to develop more the idea of the thorn in the flesh Ideea here this lui e o evening. problemă de care nu te poți scăpa. But we'll just say it's a problem you can't get rid of. Și zice, s-o ruga la Domnul de 3 ori And it says that he prayed to God 3 times să-l depărteze de la el. so it would be taken away from him. Să stăm să ne uităm un pic la asta. Let's look a little bit at that. Că s-o rugat de 3 ori. He prayed 3 times. Asta înseamnă That means că Pavel era genul de om that Paul was the type of care person se ruga odată who would pray once și avea răspuns. and he would get an answer. Pentru că aici zice, eu fost neobișnuit că trebuie să mă rog de 3 ori. He was saying that it was unusual that he would even have to pray 3 times. Pentru că s-a rugat odată și nu a fost îndepărtat. He prayed once and it wasn't taken from him. S-a rugat de 2 ori și nu a fost îndepărtat. Twice and it wasn't taken. Și a 3-a oară și nu a fost The îndepărtat. third time it wasn't taken from him. Și a primit răspuns. Then he got an Și a answer. zis, harul meu My grace ți este de ajuns. is sufficient for Căci you. puterea mea, For my power slăbiciunea ta se face is desăvârșită. made perfect in weakness. Și eu zic, când am primit revelația asta în problema mea despre cine e Dumnezeu, He said, when I received that revelation in my problem of who God is, încep să simt plăcere în slăbiciuni. I began to find joy in weakness, power in weakness. Zice, de aceea simt plăcere în slăbiciuni, în insulte, în nevoi, în prigoniri, în strâmtorări pentru Hristos Iisus. That's why he says, I will take pleasure in infirmities, reproaches, necessities, persecutions, and distress for Christ's sake. Căci când sunt slab, atunci sunt tare. For when I am weak, then I am strong. În momentul unei situații dificile de care nu putea să se scape, In the middle of a difficult situation that he couldn't get rid of, primește o revelație a harului. he receives a revelation of grace, Primește o revelație a puterii lui Dumnezeu. a revelation of God's power. Și eu zic, și de atunci totul s-a schimbat. And then he said, after that, everything changed. Când sunt în nevoi, When I'm in când need, dau de probleme, when I am facing problems, e în regulă. that's okay. Nu e nicio problemă. No problem. Pentru că știu ce urmează să se întâmple. I know what's getting ready to take Puterea place. lui urmează să se arate. His power is getting ready to be Pentru că în shown. locuri de slăbiciune In the place of va veni weakness, putere. that is where his În locuri power de will come. nevoi, In the place of va veni needs, putere. that is where his power Unde will sunt come. insulte, Where there are va insults, veni putere. that's where his power will Unde sunt come. prigoniri, Where there's persecution, putere. there's power unde coming. e strâmtorare. Where there is weakness. Nu prea pot să mă mișc aici. Nu I- prea pot să fac multe When you're aici. caught and you feel like you can't really move, Va veni putere. there's power coming there. El face un drum.
He makes a way. Prin foc face un drum. Even through the fire, he makes a way. În cuptorul încins. Even in the fiery furnace, El are o soluție. he has a solution there. Deci, când am revelația puterii lui Dumnezeu, When I have a revelation of the power of cine God, este El, who he is, El e încurajat. he is encouraged. El e bucuros. He is happy. E fericit. He is full of joy. Nu vede asta ca și o problemă. He doesn't see that as being a În problem. capitolul 11, In 2 Corinthians în 11, versetul 6, verse 6, uitați care e atitudinea lui în relațiile cu oamenii. look and see what his attitude was in relationships with people. Cartea 2 Corinteni are o porțiune unde Pavel răspunde acuzațiilor unor oameni. The book of 2 Corinthians has a section where Paul is responding to the accusations of some people. El zice, chiar dacă sunt un om simplu în vorbire, He says, even if I am a man simple in speech nu sunt însă și în cunoștință, and not yet in knowledge, și am arătat lucrul acesta printre voi în tot felul și în toate privințele. but we have been thoroughly made manifest among you in all things. Dacă Pavel a fost simplu în vorbire, If Paul was simple in his speaking, nu suntem noi. how are we? Dacă mă uit la predicile lui Pavel, If you look at the preachings of știți, Paul, epistolele sunt predici în anumite moduri. you know, the epistles in some ways are like El sermons. zice, chiar dacă sunt un om simplu în vorbire, He says, even if I'm a man simple in speech, nu și în cunoștință, în revelație, în înțelegere despre cine este Dumnezeu, but I'm not in my knowledge, my revelation, my understanding of who o God is. cunoștință care am arătat-o, care a fost practică, reală, dovedită. That is a revelation that was practical, real, proven În toate privințele in all different ways și în tot felul. and in all different În tot felul possibilities. de situații, In many different de la situations, oameni bolnavi, vindecați. people who were sick, they De got la healed. oameni posedați, eliberați. People who were possessed, who were set free. De la oameni care s-au împotrivit și s-au întors la Hristos. People who were opposing before, but then they turned to Christ. De la biserici plantate peste tot. Concerning churches that were planted all over the Vedeți, a place. fost o cunoștință reală, There was real knowledge, dovedită, proven, trăită, lived, vizibilă. visible. Asta a fost cunoștința lui Pavel. That was the knowledge that Paul had. Și Pavel a dat de multe baiuri. Paul faced a lot of El, obstacles. ca și lider creștin, As a Christian leader, încă de la început, from the very beginning, eu m-am apucat să scriu doar începuturile. I began to write just the very beginning. Nu am trecut prin prea multe capitole, I în didn't fapte. even go through that many chapters in Ăla the ar fi book un of Acts. studiu 'Cause de câteva luni de it zile. would be a study that would take a few months to Dar do. de la început, din Fapte 9:23, But from the beginning in Acts 9:23, imediat după ce se întoarce la Hristos în Damasc, when he turns to Christ in Damascus, unei iudei căutau să-l omoare. it says that the Jews were looking to kill him. Deci încă de la început a fost amenințat cu moartea. From the very beginning, he was being threatened with death. Aceea este o problemă. That's a problem. Aia e o problemă. That's a real problem. Când zice căutau să-l omoare, căutau un prilej să-l prindă să-l It omoare. says that they were looking for an opportunity to be able to kill Deci him. de la început, From the very beginning. Fapte 9:26, respins de creștini, de biserica din Ierusalim a Acts început. 9:26, he's rejected by Christians from the church in Jerusalem Putea from the să beginning. spună, He could have m-am said, săturat de creștinii ăștia. I've had enough with these Christians. Nu, deci el are umblarea lui cu Domnul în mijlocul problemelor. Știți, noi luăm că viața de creștin ar trebui să fie lipsită de probleme de multe ori. No, he had his own walk with the Lord through problems. We have this
mentality a lot of times that the Christian life is supposed to be Dar without adevărul problems. este But the truth că is Domnul Iisus Hristos that the Lord Jesus a Christ dat o pildă cum să fie ucenicul lui. gave a parable about what his O disciple was pildă care supposed to be are în ea like. două pilde. It's a parable that actually has two parables in Zice it. că mulțimea îl urma It says that the multitudes were în Luca following him. 14. In Luke 14, Deci împreună cu Iisus mergeau mari mulțimi. it says that following Jesus were great În multitudes. versetul 25, da? Verse 25. Împreună cu Iisus mergeau mari mulțimi. It says that together with Jesus there were great multitudes. Mulți oameni. Many people. Și el se întoarce And he turns, și se uită la ei looks at them, și le zice: and he says to them, când un om se apucă să construiască un turn, when a man begins to build a tower, stă și își face socotelile. he first does all of his calculations. O să pot să-l termin. Am I going to be able to finish this? Cu alte cuvinte, In other words, ce va fi un preț, there's going to be a price. va fi un drum lung, There's going to be a long va fi un path. proces, There's going to be a va fi process. ca și cum construiești un turn, It's going to be like you're building a cum tower. construiești o casă. Like how you would build a Nu house. se întâmplă peste That noapte. doesn't happen overnight. E greu. It's difficult. E foarte greu să construiești o It's casă. really hard to build a Ai nevoie house. de multă răbdare, You need to have lots de of îndelungă patience, răbdare, long de suffering, multe rugăciuni, much prayer. zero nervi. You need to have zero anger. Doamne, ajută-ne. Lord, help us. Zice, o să fie un preț, să There- fie greu, There's going to be a price to o să pay. It's fie going un to be proces. hard. There's going to be O a să fie- process going Și on. trebuie să-ți faci socoteala că să poți să termini, adică să o duci până la capăt. You need to Viața ta de calculate creștin. well so that you can go all the way to the end in your Christian Și pe life. urmă că zice, ca și cum doi împărați care merg la război. Then he says it's also like two kings that go to battle. Și împăratul care îi atacat The king that's being attacked stă și se gândește stays and thinks. și se sfătuiește cu ceilalți. He gets advice from the others. Pot să merg la războiul ăsta cu 10.000 de oameni Can I go into this battle with 10,000 people? înaintea celui ce vine împotriva mea cu 20.000? Against these people who are coming against me with 20,000? Vedeți, de obicei când un om pornește un război, Usually when a person starts a war, el verifică ce vrea să atace. he will check on what he wants to attack. Și zice, am o armată mai mare, And that person will say, oh, I have a bigger am mai army. multe arme, I have more weapons. am diferite avantaje. I have some advantages. Și ăsta e momentul și vreau să cuceresc acea zonă. This is the moment I want to conquer this area. Și omul care e atacat The person who's being attacked își dă seama, am un pic mai puțin decât omul care mă atacă. realizes I have a little bit less than the one who's attacking me. Exemplul este de jumate The example given is half. și cam acolo este în general când se pornește ceva. And usually that's how it is when something is started. Și zice că omul are două opțiuni. And he said that man has two options. Ori mă duc și lupt Either I'm going to go and fight, și mă gândesc că pot, chiar dacă am mai puțin, thinking I can win even though I have less, sau trimit soli să negocieze o pace. or he'll say I'm going to send representatives to be able to negotiate peace terms. Să ne facem socotelile, Let's make some calculations. să o gândim pe termen lung Let's think long term și că putem să biruim orice. and that we can win Chiar anything. dacă vrăjmașul pare că e mai mare decât noi. Even if our enemy seems like he is bigger than we Că are. vine cu mai multe arme împotriva noastră. Even if it looks like he's coming against us with more weapons. Ca să-L urmez pe Hristos, To follow Christ ca și lider creștin, as a Christian leader, am nevoie de credința biruinței. I need to have victorious faith Că indiferent de atacurile that no vrăjmașului, matter what the attacks of the enemy would pe ce be, plan vine el,
no matter what area he atace, comes to attack in, noi putem să-l biruim. we can defeat him. Eu pot să-l birui. I can Că cel care win. este în mine e mai mare decât cel care e în Because lume. he who is in me is greater than he who is in the Această world. mentalitate This e o mentality mentalitate pe care Pavel a îmbrățișat-o. was a mentality that Paul embraced. El a îmbrățișat această gândire. This way of thinking. Și e o gândire care noi toți putem să o îmbrățișăm. This is a way of thinking that we can all În embrace. Filipeni 2, In Philippians chapter 2, în versetul 17 și 18, in verses 17 and 18, el spune: he says there, și chiar dacă sunt turnat ca o jertfă de băutură peste jertfa și slujba credinței voastre, eu mă bucur. Și mă bucur împreună cu voi toți. Tot așa și voi bucurați-vă și bucurați-vă împreună cu mine. yes, and if I be offered upon the sacrifice and service of your faith, I joy and rejoice with you all. For the same cause also do you rejoice and rejoice with me. Deci chiar dacă sunt turnat ca o jertfă, Even if I'm poured out as a drink offering, eu mă bucur. I'm happy. E o bucurie care nu e o chestie emoțională. It's a type of joy that's not an emotional E joy. bucuria Domnului, It's the joy of the Lord. care e tăria noastră. That's our strength. Care e bucuria Domnului? What is the joy of the E Lord? spusă, cred că în Evrei. I believe it's written in Hebrews. Pentru bucuria care i-a fost pusă înainte, For the joy that was set a before him, îndurat crucea. he endured the cross. E o bucurie care vede lucrurile ce urmează să se întâmple după acest obstacol, după această încercare. It's a faith that sees what will happen after this obstacle, after this problem. Dacă cineva ți-ar zice ție astăzi, If somebody would say to you today, du-te, construiește-ți casa, go and build your house, mergi fă-ți toate actele, du-te, cumpără din magazine tot ce-ți trebuie. go and resolve all the paperwork, go and buy everything in the store that you need. Și la sfârșit, If at the end, casa ta o să fie total plătită. your house would be completely paid for, Te-ai duce să faci lucrul ăsta. would you go and do it? Te-ai duce. You would go. Chiar dacă e greu. Even if it was hard Chiar for you. dacă trebuie să mergi dintr-o parte în alta. Even if it was difficult Și după for aia, you to go iarăși de from one 10.000 place de to ori. another and even to go 10,000 Te-ai times, duce. you would still Și go. de ce? You know why? Pentru că știi cu ce rămâi după. You know what you're going to be left with Și afterwards. zici, se merită. And you say, it's worth it. Și vreau să vă spun că toate lucrurile au un preț. I want to tell you, everything has a Tot price. ce are valoare Everything are un preț. that's valuable has a price. Căsnicia Marriage e valoroasă. is valuable. E un lucru valoros. That's valuable. Și ceva pentru care tu trebuie să lupți. It's something that you have to fight for. Trebuie să lupți pentru căsnicia ta. You have to fight for your marriage. Apar probleme în căsnicii? Problems arise in a marriage. Probabil că la alții, la noi nu. For other people, not for us. Niciodată nouă. Never for us. Trebuie să lupți. You need to Și fight. trebuie să ai credință. You must have faith. Domnul poate să schimbe acest lucru. The Lord can change this. Doamne, Tu poți să îmi schimbi inima cu privire Lord, la situația asta, la you- persoana de lângă mine. You can change my heart concerning this situation, concerning this person who's next to me. Prin credință. By faith. Și luptăm prin credință, nu prin vedere. We fight by faith, not by what we see. Am zis, acum în Filipeni 2, Here in Philippians are 2, un mod foarte interesant de a vedea lucrurile. he has Pavel. a really interesting way of seeing El things. zice, Paul does. știți, omul ăsta pe care voi îl iubiți, pe Afrodit, He said, this man who you all loved, voi Epaphroditus, l-ați trimis la mine, e You sent him slujitorul to vostru me, pentru he's nevoile mele. your servant for my needs. A fost bolnav, He was sick. foarte bolnav, aproape de moarte. He was really sick, almost dead. Deci, pentru lucrul lui Hristos a fost el aproape de moarte. For the things of Christ, he was almost dead. Și pe urmă le zice încolo, frații mei, bucurați-vă în Domnul. And then he says, rejoice in the Lord, brothers.
Deci numai bunica mea cred că știe să vorbească așa. I think only my grandmother knows how to Deci talk vorbești like de that. moarte. You're talking about Deci, death, no, hai să ne bucurăm and acum. then you're saying, let's rejoice Dar now. voi vedeți contextul, cum chiar el vorbește aici odată despre el sine, că e o jertfă și de moarte. He's talking here at one point about how he's, even if he'd be a drink offering to death, De Epafrodit, că a fost pe moarte și Epaphroditus, betea rău. who was extremely sick, almost dead. Deci, într-adevăr, a fost bolnav și foarte aproape de moarte. He was sick and very close to death. Deci l-am trimis acum repede să-l vedeți, să vă bucurați iară și să fiu și eu mai puțin mâhnit. And so I sent him to you now so that you all could be filled with joy and so that I also will not be sorrowful. Primiți-l deci în Domnul cu toată bucuria. Send him forth with all joy. Wow! Wow. Unor oameni este frică să vorbească de boli și de moarte. Some people are afraid of talking about sickness or death. Le teamă nu cumva ceva rău să le se întâmple lor. They're thinking, oh, I don't want something bad to happen. Dar eu vreau să vă spun că Pavel a fost pe față. I want to tell you that Paul was very open. A vorbit și de moarte și de boală. He talked about sickness, death. A vorbit și de naufragii și de sărăcie. He talked about shipwrecks, about Și de ce i-a făcut poverty, unul și altul. about what different people did to Și la him. unii le-a zis și pe nume. And some of them he even named. Le-a zis și de Imeneu și de Alexandru pe nume le-a zis. He said about Hymenaeus and Alexander Nu, zici și pe by Dima pe name nume. what they did. He named Demas for what he did. Eu for numi pe unii și toată istoria omenirii știe. He named some of them, and for all the history of mankind, Și it will be known what those men niciun did to pocăit him. adevărat nu pune numele la copilul lui Imeneu. And no Bible-believing Christian will name his child Hymenaeus. Eu am zis că Iov ar fi un nume bun. I think Job would be a good name, but Deci vreau să zic I want to tell you, că el a vorbit pe față. he spoke about things the way they were. Pentru că ele erau circumstanțe. Those were the Ele erau, Doamne, circumstances. niște lucruri exterioare. Those were some exterior things. El a avut revelația că Dumnezeu e mai mare decât acele lucruri. But he had a revelation that God is greater than all those Deci eu mă things. bucur He says, I că aștept rejoice. să văd ce se întâmplă după toate fazele astea. I'm looking forward to see what's going to happen after all these things. El era mai bucuros în închisoarea aia He was more full of joy in that și le tot prison. scrie, bucurați-vă, bucurați-vă, bucurați-vă totdeauna în Domnul, bucurați-vă. He keeps saying again and he, rejoice, rejoice. I tell you again, rejoice Cred in că the asta ar trebui Lord. să scriem pe clădirea bisericii noastre când o să o avem. We need to write that on our church building when we'll Oricum, have it in probabil the oamenii future. știu că noi suntem mai veseli de felul nostru. Probably people anyway know that Dar we eu are zic că așa more se zice, happy the bucurați-vă way that we are. totdeauna în Domnul, iar își zic, bucurați-vă. But we can write that. Rejoice in the Lord always. I'll say it again. Mare Rejoice. să fie scris. And we can write it in really big letters Să se vadă de la distanță. so that it can be seen from the distance. Și le dăm și să ținem cont. Și după aia le dăm și pamflete când And intră. then we can Și also semne de carte. give them some bookmarks and Bucurați-vă în Domnul. some little brochures when they walk Bucurați-vă, in. bucurați-vă. Rejoice, rejoice, rejoice. Hai întoarce-te spre cine zic, bucurați-vă în Turn Domnul. to somebody sitting next to you and say to them, rejoice in the Lord. Asta e nimic. Asta e is nimic. Prin ce nothing. tu treci, What you're imica. going through is Nu e nothing. nimic. It's nothing. Bucurați-vă în Domnul. Rejoice in the Lord. Bucurați-vă. Rejoice. Relaxați-vă. Chill. Zâmbiți. Smile. Râdeți. Laugh. Dumnezeu are un berbec undeva prins în tufiș. God has a ram caught somewhere in the thicket. Există undeva un berbec prins în tufiș. There is a ram caught in the thicket somewhere. Există o cheie. There is a key. Există o soluție. There's a solution. Deci întristările noastre ușoare și de o clipă These momentary sufferings, produc doar glorie și slavă în viața light noastră. sufferings, will produce an eternal weight of glory that far outweighs them all. Petru spune Peter says în 1 in Petru, 1 în Peter capitolul 1, 1, asta e și mentalitatea lui Petru, da? this is also the same mentality that Peter had. De după Hristos, cumva, de după revelație, de după întâlniri cu Domnul. This was how he thought after he met Christ, after he had his meeting with him. În versetul 5. Verse 5.
Voi sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu. You are kept by the power of God. Prin credință. Through faith. Pentru mântuirea gata să fie descoperită în timpul de la urmă. Until salvation ready to be revealed in the last În care time. voi plângeți mult. In which you are crying a lot Nu, zice, about. în care voi vă bucurați mult. No, it's saying in which you rejoice greatly. Cu toate că acum, dacă trebuie, Though now for a season, if need be, interesant că zice, dacă îi musai, it's saying if it is necessary, sunteți întristați pentru puțin timp. you're sad for a little bit of Cu alte cuvinte, time. zice, întristarea e o alegere. In other words, it's saying that sadness is a choice Prin felurite încercări prin care treceri, through different types of s-ar putea să challenges fiți that we face. întristați, We can be made sad zice, dacă e nevoie. if it's necessary. Dar dacă nu, But e if ok. not, that's okay Puteți numai too. să vă bucurați. You can just rejoice. Ce mentalitate aveau oamenii aceștia? What mentalities those people Ce have. gândire aveau ei? What a way of thinking. Gândiți-vă dacă noi ca și creștini am trăit așa. Think how it would be if we as Christians E lived clar this că way. ar ieși un pic în evidență. Definitely it would În be mijlocul shown. doamenilor care, It would become mă doare evident. asta. In the midst of people who say, "Oh, this is hurting nu me. știu ce Oh, a I fi cu have viața this mea. problem. I Pe don't know what's going to copilul be in meu my nu life. știu, nu-i nimic I- nici de capul lui. I don't know what's going to be with my child. What's going on? He doesn't have a Și tu brain." vii și spui, oh, mă doare șoldul, da, trece. The person when they say to you, oh, your shoulder hurts, and you say, "Oh, don't worry about it. It's going to Trece, pass. trece asta, se It's duce. not going to last. E doar ceva temporar. It's just something temporary." Cum ne ziceau când eram copița, trece până te măriți. Like it used to be said to me when I was a child, it'll pass by the time you get married. Să-ți aduci aminte Remember cine-i Domnul. who the Lord Să is fii încurajat cu Be privire la encouraged. acest lucru. concerning that. Voi You sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu. are kept by the power Să of nu-ți fie God. niciodată frică de lucrările diavolului. Don't ever be afraid of the works of the Niciodată să devil. nu te îngrijorezi de diavol, de vrăjmaș. Don't ever be worried about the devil, the enemy. Ce voi sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu. Because it says, you all are kept by the Când power este of un God. atac demonic. When there is a demonic Și attack, tu știi, ăsta e de la diavol atacul ăsta. and you say, oh, that attack's from the devil. Să ai în acel moment revelația. Have a revelation in that Eu moment. sunt păzit de puterea lui Dumnezeu. I am kept by the power of God. El aruncă săgeți arzătoare, He comes to try to hit us with burning dar eu am un arrows. scut al credinței, But I have a shield of care le faith stinge pe toate. that can extinguish all Nu the zis fiery că darts of the doar pe enemy. unele. It Nu doesn't zis say că only some stinge of them, toate săgețile but arzătoare it ale says that celui you rău. can extinguish all of the fiery darts of the enemy. Credință, Faith, credință. faith. Voi sunteți, spune în lumea spirituală, eu sunt păzit de puterea lui Dumnezeu. Speak this into the spirit world. Say, I am kept by the power of Când te God. duci acasă, When you go home, spune peste casa ta, casa mea e păzită de puterea lui Dumnezeu. speak that over your house. My house is Spune kept peste by the power copiii of God. tăi. Speak that over your Copiii children. mei sunt păziți de puterea lui Dumnezeu. My children are kept by the power of Să-ți God. aduci aminte că Cel care a creat cerurile și pământul Remember that the one who created the heavens and te the earth păzește pe tine. is the one who keeps you. El are o soluție. He has a solution. Și ne uităm și încheiem în Psalmul 121. We will look and close in Psalm 121. Câți dintre voi simțiți că Domnul stârnește încurajare, credință, How many of you bucurie? feel that God is stirring up encouragement, faith, joy? Îmi ridic ochii spre munți. De unde îmi va veni ajutorul? Ajutorul îmi vine de la Domnul, care a făcut cerurile și pământul. I will lift up my eyes unto the hills. From where does my help come? My help comes from the Lord who made heaven and earth. El nu va lăsa să ți se clatine piciorul. Cel ce te păzește nu va dormita. He will not suffer your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. El nu dormitează. Iată, nu dormitează, nici nu doarme. Behold, he who keeps
Israel will neither slumber nor sleep. Cel ce păzește pe Israel, Domnul este păzitorul tău, Domnul este umbra ta pe mâna ta cea dreaptă. The Lord is your keeper. The Lord is your shade upon your right hand. De aceea soarele nu te va bate ziua, nici luna noaptea. The sun will not smite you by day, nor the moon by night. Domnul te va păzi de orice rău, îți va păzi sufletul. The Lord will preserve you from all evil. He will preserve your soul. Domnul te va păzi la plecare și la venire, de acum și până în veac. The Lord will preserve your going out and your coming in from this time forth and even for În timpul forevermore. arșiței, nădufului și temperaturilor ridicate, El mă păzește. In the midst of fires and high temperatures and drought, He is the one who keeps În me. timpul iernii, a problemelor cu gaz, a oamenilor care încearcă să se otărască cât gaz să dea sau cât nu, El mă păzește. In the middle of the winter, when there are problems with gas supply and people are trying to decide how much gas they're going to allow to be released, He keeps me. De orice rău mă păzește. From all evil, He keeps me. El e umbra He is the shadow ta pe mâna ta cea dreaptă. that covers over your right hand. Atât de aproape El de mine. He is so close to me. Pot să văd umbra pe mâna mea. I can see His shadow on my Știi că arm. lângă cine stai, You know, the one that you're standing right next to, umbra omului de lângă tine se vede pe tine. the shadow of the person standing next to you will be Vă seen. încurajez să mergeți așa câte doi din când în când, în timpul zilei, să vă uitați pe unde vine umbra celuilalt. I would encourage you, go walking during the daytime together and look and see where the Și shadow of the other one uitați-vă falls, unde trebuie să stea celălalt. and look and see where the other one E needs to tema stand. voastră de casă, This is your homework, ca să îi vezi umbra pe mâna dreaptă. so that the shadow can be seen on your right hand.